Domnul Ion Marcel Ciolacu, primul ministru al României. Vă așteptăm pe scenă. Deci, bună dimineața. Să știți că nu sunt nici important, nici special. Dumneavoastră... Eu cred că Dumnezeu ne lasă pe toți important și special și fiecare avem un scop extrem de bine determinat în viață. Mulțumim! Cred că dascăle și copiii de astăzi sunt și importanți și speciali și poate funcția pe care o ocup vremelnic. Domnule președinte al Senatului, stimată doamnă ministru, doamna consilier prezidențial, doamna ministru, dragi elevi, dragi părinți, dascăli, domnilor și domnilor, este o onoare și un privilegiu să fiu astăzi aici, la gala anuală de premiere a Olimpicilor Internaționali. La premierea voastră, dragi elevi și dragi profesori. Mă bucur sincer că, dincolo de lipsurile și problemele sistemului de învățământ românesc, iată, avem astăzi ocazia de a celebra realizările extraordinare ale tinerilor români talentați. Fiecare dintre voi reprezintă vârful excelenței în educație. Dovada faptului că dacă există seriozitate și determinare, atunci se poate face performanță. Dragi elevi, pe vremea mea, învățământul era cu totul altfel. Erau mai multe lipsuri, aveam mult mai puține posibilități. Într-adevăr, nu aveam nici teste PISA și nici sistemul nu era reformat în fiecare an. Astăzi, situația este diferită. Și cu plusurile și minusurile de astăzi, nu pot să nu vă admir și să vă felicit pentru șansa pe care singuri v-ați creat-o, aceea de a porni viața de adult cu un important capital de încredere. Totodată, rog să-mi permiteți să le mulțumesc și părinților voștri și în special profesorilor voștri, care au fost capabili să vă insufle dorința și plăcerea de a învăța și de a performa. Sper ca acești dascăli minunați să fie un exemplu pentru toți profesorii care activează în sistemul nostru de educație și prin dedicația lor să poată schimba situația nu tocmai performantă în care se găsește astăzi învățământul românesc. Este extraordinar ceea ce ați făcut voi astăzi, când încă ne batem contra analfabetismului funcțional, contra abandonului școlar și pentru o mai mare incluziune socială. Nu este un drum simplu și nici ușor, însă cred că performanța sistemului de învățământ este elementul obligatoriu pentru ca România să continue să crească și să se dezvolte. Doamnelor și domnilor, sunt conștient de faptul că o Românie cu adevărat educată nu se poate realiza nici într-un an, nici în patru. Mai ales după ce, timp de 30 de ani, fiecare ministru a vrut să-și impună propria viziune și să schimbe sistemul din temelii. Modificările făcute de multe ori, chiar în fiecare an, fără o analiză serioasă și fără a avea răbdarea de a vedea care sunt efectele ultimei schimbări făcute, au avut doar efectul contrar, de diminuare a calității învățământului național. Acum ne trebuie timp, ambiție și multă perseverență pentru a putea schimba lucrurile în bine. Ne trebuie însă și mai multe resurse. Mă refer la resurse financiare pe care ne străduim să le asigurăm în mod sustenabil, corelându-le cu creșterea productivității muncii, cu mărirea capacității proprii de producție și a valorii adăugate,
pe care putem să o producem, pe scurt, corelându-le cu dezvoltarea României. În weekendul care tocmai a trecut, alături de colegii mei din guvern, am lucrat la proiectul de buget pe anul 2024. Și pot să vă spun că în anul 2024 va exista cea mai mare alocare bugetară din istorie pentru educație. Aproximativ 4,1% din PIB-ul României. În primul rând, pentru asigurarea resurselor adecvate unităților de învățământ, incluzând nu doar materialele didactice moderne, laboratoarele bine echipate sau tehnologie de ultimă generație, și din reabilitări și construcții de noi școli. Și aici, fondurile europene din Programul Național de Redresare și Reziliență au un rol esențial. Însă, pe lângă resursele financiare, este necesar să avem o cu totul altă abordare în ceea ce privește resursele umane. Așadar, pe lângă baza materială, este nevoie de mai multă atenție în ceea ce privește evaluarea și stimularea performanței cadrelor didactice. Realitatea ne arată clar că este nevoie de criterii de performanță în sistemul de învățământ. Un profesor implicat, responsabil, trebuie să fie plătit mai mult pentru munca depusă. De aceea am și rugat-o pe doamna ministru Deca împreună să discutăm cu profesioniștii din minister și să găsim soluțiile în acest sens. Doamnelor și domnilor, ca premier, creșterea economică a României este principala mea prioritate, iar această creștere economică este strâns legată inclusiv de evoluția forței de muncă bine pregătită de care țara noastră dispune. Cred cu tărie că este nevoie de corelare mai eficientă între teorie și practică. Și asta este motivul pentru care, prin programul de guvernare asumat în Parlament, în calitate de prim-ministru, mi-am propus dezvoltarea învățământului tehnologic dual, inclusiv prin atragerea și implicarea mediului privat, a angajatorilor, în formarea viitorilor salariați, precum și prin implicarea autorităților locale. Trebuie să creăm un mediu în care fiecare tânăr să aibă oportunitatea să exceleze și să contribuie la dezvoltarea societății noastre. Cu fiecare elev care atinge excelența în domeniul ales, ne construim un viitor mai bun, mai prosper. Închei felicitând încă o dată fiecare olimpic și mentor implicat. Succesele voastre reprezintă victorii ale României. Prin munca voastră ați demonstrat lumii întregi că tinerii români pot concura cu brio la cel mai înalt nivel internațional. Felicitări și mult succes în continuare și sărbători fericite!